Dragi privitori, bine v-am găsit la cea de-a 79-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Suntem la Chișinău și vreau să vă zic că se termină luna august și evident că suntem în preajma unor evenimente importante în Republica Moldova. Desigur, suntem în strictă dependență și de evenimentele care au loc în plan regional și internațional. Am fost toți cu ochii pe războiul din Ucraina și mai cu seamă pe aceste runde de întâlniri, pe de o parte între Trump și Putin sau pretinsul Putin la Anchorage în Alaska. După aia, la Washington au venit cei mai importanți lideri europeni și cu Volodymyr Zelensky pentru a discuta cu Trump, iar această întâlnire a înscris o etapă mai mult decât importantă în tot ceea ce înseamnă războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei și solidarizarea Europei în favoarea Ucrainei și împotriva statului terorist și fascist Rusia. După care toată presa internațională, toate instituțiile media au fost foarte interesate de o eventuală întâlnire Putin-Zelensky. Desigur că această întâlnire și-a dorit-o mai cu seamă Trump, președintele celei mai puternice țări din lume. Din păcate nu a înțeles că Putin sau Kremlinul, regimul kremlinez, a înregistrat o victorie de parcurs asupra lui Trump și asupra imaginii lui Trump de mare făcător de pace. Desigur, cei mai perspicace gânditori și analiști politici, oameni simpli care știu să facă matematică politică, și-au dat bine seama că această întâlnire nu va avea loc niciodată, pentru că regimul de la Kremlin se teme de Zelensky, se teme de Ucraina și nici de cum nu are de gând să se supună dorințelor lui Trump în căutarea premiului Nobel sau în procesul de vânare a premiului Nobel pentru pace, să-și adjudece puterea aceasta extraordinară de a forța Kremlinul să-l trimită pe Putin sau dublorul său la întâlnire cu Zelensky. Această întâlnire deci nu va avea loc, a spus-o clar și răspicat cancelarul german Friedrich Merz, a spus-o foarte clar că această întâlnire nu va avea loc, iar Trump este deja ridiculizat de liderii europeni, printre ei președintele Portugaliei, care l-a numit pe Trump un fel de agent sovietic, deoarece prin comportamentul său, prin discursurile pe care le face, seamănă foarte mult cu un agent sovietic, un agent al Kremlinului. Noi am fost în așteptare și tot ne-am făcut iluzii că poate Trump va adopta o altă poziție și mai drastică vis-a-vis de Rusia, dar vedem că din nou lunecă și dă înapoi, din nou Ucraina este și ea învinuită că nu-și dorește pace, din nou amână sancțiunile terțe pentru statele terțe care importă petrol rusesc pentru a-l revinde inclusiv unor țări europene. Au fost introduse taxe doar în raport cu India, 50%. Este taxată India pentru produsele petroliere pe care le aduce din Rusia, după aia le reexportă în țările occidentale. China deocamdată nu figurează în acest algoritm al sancțiunilor. Trump încă nu a ajuns la China pentru că își dorește să deturneze Rusia de la acest parteneriat cu China, dar lucrul acesta nu-i va reuși, deoarece, dragi privitori, știți foarte bine că Rusia reușește să ducă acest război mai departe, inclusiv cu ajutorul care vine din China, în tot ceea ce înseamnă componente pentru armamente, ba chiar unele drone care au fost doborite de armata ucraineană. După ce au fost examinate și analizate, s-a dovedit că în întregime au fost fabricate în China. China duce și ea un dublu joc. China și-ar dori continuarea acestui război pentru că
ea are de câștigat de pe urma lui, are de câștigat petrol la prețuri foarte, foarte mici din Rusia, o are pe Rusia la degetul mic. Să nu uităm că dincolo de Ural, în Rusia locuiesc doar 14 milioane de cetățeni. Sunt doar 14 milioane de locuitori. Și vă amintesc că teritoriul Rusiei este unul enorm, 17,5 milioane de kilometri pătrați, și dincolo de Ural, chinezii, încetul cu încetul, au pus stăpânire pe tot ceea ce înseamnă profesiuni, pământuri, pe femeile ruse care preferă să se căsătorească cu chinezii decât cu rușii, pentru că rușii sunt alcoolizați din fragedă copilărie și nici nu sunt capabili să procreeze. De-aia rusoaicele preferă să se căsătorească cu chinezii. Chinezii sunt cuminți, muncitori, lucrători, familiști, se simt bine dincolo de Ural și încetul cu încetul, desigur că din punct de vedere economic, logistic, infrastructural, profesional și uman, chinezii au pus stăpânire pe o bună parte din teritoriul rusesc. De aceea China își dorește ca Rusia să ducă în continuare acest război, pentru că Chinei este convenabilă o Rusie mult mai slabă și o Rusie antrenată în conflict militar, o Rusie dependentă de China, pentru că China își vede de treabă și își vede de interesele sale. În această ecuație, America lui Trump își dorește să separe această prietenie și colaborare economică între Rusia și China pentru a slăbi și Rusia și China pe ambele părți. După aia va decide cu cine va merge mai departe, dar din tot ceea ce face Trump, din tot ceea ce spune el, din felul cum se comportă, ne dăm bine seama că Trump are o condescendență extrem de mare pentru Putin sau pentru cel care se dă drept Putin și nu este prea angajat în acțiuni drastice pentru a stopa Rusia. Iar aceste acțiuni ar însemna, desigur, că sancțiuni, în primul rând financiar-bancare, o izolare economică și civilizațională a Rusiei, pentru că toate aceste pachete de sancțiuni care au venit din UE au fost, ele sunt bune, dar uitați-vă, au trecut 3 ani și jumătate de război și pachetele de sancțiuni slăbesc cumva capacitățile Rusiei, capacitățile economice ale Rusiei în a duce acest război, dar ele nu au sleit-o de putere. Rusia continuă să aibă potențial, are de unde scoate și bani și resursă umană pentru a lucra în 3 schimburi în uzinele de fabricare a armamentului, are și resursă umană, carne de tun pentru a fi trimisă pe frontul din Ucraina și această resursă umană este inepuizabilă. Ar fi foarte bine să ne gândim că poate militarii ruși sau soldații ruși, că e vorba de soldați, care se omoară apropo și între ei, nu doar omoară ucraineni, pentru că refuză să meargă în asalturile de carne de tun, ei mor în aceste asalturi, dar nu putem spera că acești soldați într-o bună zi vor întoarce arma împotriva regimului de la Kremlin. Nu, nici de cum. Din păcate, poporul rus este îndobitocit, eu nu vorbesc 100%, poate există un 8-10% de oameni care gândesc altfel. Apropo, împotriva acestor oameni au fost introduse sancțiuni drastice, codul penal a fost draconizat și acum pentru orice zicere, pentru orice exprimare în favoarea Ucrainei sau în dezavoarea războiului de agresiune a Rusiei în Ucraina, rușii care îndrăznesc să facă acest lucru plătesc cu ani grei de pușcărie și de tortură. Apropo, Rusia recent a ieșit din acordul internațional împotriva torturii și tratamentelor degradante. De ce? Pentru că Rusia nu poate să existe în afara torturii. Rusia este un stat torționar și din momentul în care a și făcut acest lucru
în raport cu dreptul internațional, vă dați bine seama că lucrurile în Rusia nu stau prea bine. Dar cetățenii ruși acceptă acest statut de sclavi ideologici. Apropo, ceea ce se întâmplă astăzi este mai abitir decât în 1937 pe timpul lui Stalin, cu noile posibilități ale tehnologiilor informaționale. Știți că rușii au lansat recent o aplicație de mesagerie care se numește Max și această aplicație de mesagerie practic obligatoriu este din start instalată în telefoanele smart produse pe teritoriul Rusiei, iar acest Max este un fel de turnător personal al fiecărui cetățean al Rusiei. Deci el înregistrează unde se deplasează cetățeanul, cu cine comunică, despre ce comunică. E de nu doar de condamnat, ci și e un subiect absolut incredibil când esența KGB-istă, FSB-istă a Rusiei practic nu că dispare sau a diminuat, ci dimpotrivă a devenit și mai pregnantă și a devenit o parte a existenței rușilor din Rusia. Nu vreau să numesc acest lucru, nu, existența aceasta nu este viață, este cu adevărat o existență. Unii o duc la limită această existență. Știți foarte bine că Rusia, în întinderea Rusiei, e prea puțină civilizație, dincolo de Moscova, Sankt Petersburg și Novosibirsk, mai sunt câteva orașe unde pulsează viața. În rest, e o stare de degradare civilizațională incredibilă. Și totuși, Rusia nu a fost suficient penalizată, pedepsită prin intermediul sancțiunilor pentru ca să piardă acest război. Acest război poate fi pierdut de Rusia și Rusia poate fi învinsă doar dacă războiul se va muta pe teritoriul Rusiei și nu vorbesc doar despre dronele ucrainene care astăzi ajung și ating ținte strategice militare din cauza faptului că rafinăriile de petrol au fost țintite de dronele ucrainene. Acum benzină nu este în Rusia, benzina este la mare căutare, benzina se eliberează pe tichete, doar pentru cei care au tichete. S-a scumpit această benzină, dar asta nu este suficient. Rusia trebuie să fie lovită așa cum lovește ea Ucraina și slavă Domnului, ucrainenii sunt deja la etapa producerii rachetelor sale, propriilor rachete balistice. Recent, inginerii ucraineni au testat și vor pune în aplicare racheta pe nume Flamingo. Este o rachetă balistică care poate să ajungă la circa 1000 de kilometri în adâncul teritoriului rusesc, iar spre fabricație vin și alte rachete cu o rază de acțiune mult mai lungă, până la 2, 3, 5, chiar 7000 de kilometri. Deci vă puteți imagina că de acum încolo rachetele balistice ucrainene vor putea să ajungă ținte strategice militare pe întreg teritoriul rusesc. Și Zelenski, președintele Zelenski, apropo, a spus următoarele: Ucraina nu va fi nevoită să întrebe cum să-și utilizeze propriile rachete pe care ea le produce. Prin urmare, va avea libertatea să țintească orice puncte strategice militare pe teritoriul rusesc. Pe când rușii, din păcate, ceea ce fac, vedeți că alaltă seară Kievul a fost bombardat teribil de către ruși, 600 de șaheduri au atins ținte civile în Kiev, peste 250 de clădiri rezidențiale, au murit civili, sunt morți deja, numărul lor se apropie de 30, foarte mulți răniți, inclusiv copii au murit. Apropo, în Ucraina, dragi privitori, de 3 ani și jumătate este dus acest război teribil de agresiune genocidar al Rusiei și în această perioadă, din păcate, s-au născut copii și au trăit câte 2 ani, 2 ani jumătate, 3 și au fost omorâți acești copilași de rachetele rusești. Ăștia sunt copii care n-au mai apucat să vadă
pacea, copiii care s-au născut pe timp de război și care au murit pe timp de război. Nu mai vorbesc de copiii deportați de ruși, asupra cărora este operată o acțiune de transformare, de ideologizare, pregătindu-i pentru a întoarce armele împotriva propriilor părinți și împotriva propriei țări. Deci, acest război genocidar, și atenție la termenul pe care îl utilizez, război genocidar al Rusiei împotriva Ucrainei, el n-a fost recunoscut ca atare legal la nivel internațional. Nici ONU nu s-a pronunțat în acest sens, nici Consiliul Europei, nici adunarea parlamentară a Consiliului Europei, nu mai zic de OSCE, că organizația asta am impresia că a murit deja, nu mai e nicio securitate care ar veni din partea OSCE-ului, pe când atitudinile corecte vis-a-vis de acest război au fost luate mai cu seamă de statele care au frontieră comună cu Rusia și mă refer la statele baltice. În Letonia, de exemplu, există o lege care spune că războiul pe care îl duce Rusia în Ucraina este război genocidar și, prin urmare, orice acțiune, orice discurs public, politic pe teritoriul Letoniei în favoarea Rusiei sau a celor care participă la acest război este penalizat drastic. Deci cade sub incidența codului penal. Știți foarte bine că Letonia, dar și Lituania și Estonia a expulzat o sumedenie de cetățeni ai săi care erau loiali statelor baltice, dar care au avut neatenția sau poate perspicacitatea, pentru că erau agenți adormiți ai Rusiei, să acționeze sau să spună ceva în favoarea Rusiei pe timp de război. Ei au fost conduși la frontieră și expulzați, chiar dacă aveau cetățenia acestor state. Acum, după ce v-am povestit ce au făcut statele baltice, stau și mă întreb de ce Republica Moldova nu a procedat exact la fel. Pentru că nu are frontieră comună cu Rusia. Asta nu este un argument. Noi avem frontieră comună cu Ucraina, iar la frontiera de est avem o zonă secesionistă unde rușii își țin 22.000 de tone de armament și își țin o armată de 1.500-2.000 de militari ruși, gata în orice moment să invadeze Republica Moldova partea dreaptă sau să fie o forță de sprijin împotriva Ucrainei. Deci eu consider că în Republica Moldova o astfel de lege antirasism, antiputinism trebuia de mult adoptată și dacă această lege ar fi fost adoptată, noi nu am mai fi avut în competiția electorală atâtea partide rusești finanțate copios de Rusia, partide care nu și-au asumat discurs anti-rusesc împotriva războiului și nu și-au asumat un discurs pro-ucrainean. Eu consider că asta este o trădare în raport nu doar cu Republica Moldova, ci în raport și cu valorile europene, pentru că Republica Moldova este o fostă republică sovietică socialistă din fosta URSS și a trebuit să se inspire din experiența țărilor baltice care au făcut acest lucru și să procedeze exact la fel, adică să-și adopte o lege în Parlament antirasism, antiputinism, pentru că rasismul, putinismul este o doctrină fascistă de speță nouă, mai proastă chiar decât fascismul clasic. Este o doctrină, o ideologie care trebuie combătută și din cauza că Rusia nu este recunoscută ca imperiu fascist în plan internațional, din această cauză ea își mai permite să ducă acest război și să rămână nepedepsită pentru moment. Eu consider că Rusia nu a fost pedepsită suficient și drastic pentru genocidul pe care îl face în Ucraina. Dragi privitori, revenim în Republica Moldova, suntem în preajma sărbătorii limba noastră cea română, care va avea loc la 31 august și vă amintesc că limba română va fi sărbătorită și cinstită și omagiată pe ambele maluri ale Prutului. În România, 31 august, la fel este o sărbătoare oficială a limbii române. Această decizie a fost luată de Parlamentul României în cele două camere,
în semn de solidaritate cu sărbătoarea identică pe care o marcăm la 31 august în legătură cu adoptarea. Știți că la 31 august 1989 a fost adoptată legislația lingvistică, prima lege despre funcționarea limbilor în Republica Moldova. Se numea atunci legea cu privire la funcționarea limbilor în Republica Sovietică Socialistă Moldovenească. Acum să revenim un pic la caracterul legal, juridic de funcționarea limbii române în Republica Moldova. Această lege a fost adoptată sub presiunea mulțimii în 1989 la 31 august și primul pas care a fost făcut foarte important atunci a fost să trecem la alfabetul latin, adică practic am revenit la limba română, da? Dar conținutul acelei legi poate că era bun pentru acea perioadă, dar desigur că odată cu trecerea anilor a devenit obsolet, s-a învechit, pentru că acea lege, cine a citit-o și o cunoaște, dacă nu vă aduc eu la cunoștință, instituia sau chiar lăsa să continue bilingvismul român-rus, dar de fapt era moldovenesc-rus, că așa era în lege, moldovenesc-rus, pe teritoriul Republicii Moldova și acest bilingvism, chiar dacă legea în 2016 a fost recunoscută de Curtea Constituțională a Republicii Moldova drept obsoletă și caducă, ea nu mai este în vigoare, oricum acest bilingvism continuă și astăzi. Dragi privitori, aș vrea să vă amintesc că e bine să ne cunoaștem eroii și recenta istorie, că în calitate de deputat în Parlamentul Republicii Moldova, la 26 martie 2013, am depus o sesizare la Curtea Constituțională a Republicii Moldova, prin care am solicitat constituționalizarea Declarației de Independență a Republicii Moldova după modelul francez, iar constituționalizarea Declarației de Independență trebuia să redea sau să repună în drepturi limba română în Constituția Republicii Moldova și în toată legislația aferentă. La 5 decembrie 2013, Curtea Constituțională a Republicii Moldova s-a pronunțat pe marginea sesizării pe care am întocmit-o și a elaborat o hotărâre prin care a constituționalizat Declarația de Independență și a statuat că normele din Declarația de Independență, aceasta fiind un document juridico-politic, dacă ele vin în contradicție cu unele norme din Constituția Republicii Moldova, normele din Declarația de Independență prevalează asupra celor din Constituție. De fapt, dacă deschidem parantezele, este vorba de articolul 13, pentru că exista o contradicție între ceea ce scria în Declarația de Independență, unde se vorbea despre limba română, și articolul 13, care a fost votat de comuniști și agrarieni, unde articolul 13 spunea că limba de stat în Republica Moldova este limba moldovenească, funcționând în baza alfabetului latin. Și această sintagmă, limba moldovenească, a fost pe larg exploatată de politicienii ruși din Republica Moldova și au făcut din ea, desigur, că cheval de bataie sau un cal de bătălie electorală în toate campaniile electorale. Acum, nu că mi-ar aparține mie meritul acesta, dar este bine să amintim că a fi deputat în Parlamentul Republicii Moldova înseamnă să ai și creativitate politică, creativitate legislativă și chiar dacă atunci, în 2013, Curtea s-a pronunțat referitor la constituționalizarea Declarației de Independență, în legislație sintagma limba moldovenească a rămas. Și ce a făcut PAS în 2023? PAS în 2023 doar a modificat din punct de vedere tehnic legislația. M-a amuzat un pic faptul că atunci partidul de guvernământ și-a arogat această victorie și nu a menționat absolut nimeni, dar absolut nimeni nu a menționat că de fapt această ajustare tehnică a legislației s-a făcut în baza hotărârii Curții Constituționale a Republicii Moldova, care pe atunci era condusă de Alexandru Tănase, iar la baza acelei hotărâri a stat sesizarea elaborată de
profesorul Ana Guțu. E foarte ușor să treci cu buretele peste memoria recentă politică în Republica Moldova. Foarte multă lume a uitat sau în mod expres nu-și amintește de numele meu. Istoria le va pune la punct pe toate și posteritatea va ști să aprecieze acest gest. Eu, Ana Guțu, profesor universitar, care nu sunt profesor de limbă română, părinții mei au fost profesori de limbă română și de istorie, eu sunt lingvist, doctor în filologie romanică și am predat lingvistică și disciplinele aferente în limba franceză, dar m-am inspirat din experiența Franței, pentru că asta este important să o spunem. Pe lângă această sesizare pe care am făcut-o atunci, în baza căreia a fost luată decizie de către Curtea Constituțională, în anul 2011 am depus în Parlament un proiect de lege prin care solicitam amendarea codului cu privire la perfectarea actelor de stare civilă și am introdus articolul care prevede libertatea de a se declara român în baza unei declarații pe propria răspundere atunci când cetățeanul se înregistrează în baza de date a populației și își perfectează actele de identitate. Din păcate, atenție, atunci a fost o respingere totală în Parlament a inițiativei mele, dar peste ceva timp Republica Moldova a pierdut la CEDO un dosar, Cibotaru versus Republica Moldova, și din cauza că Republica Moldova a pierdut acest dosar, era vorba despre dreptul cetățeanului Republicii Moldova de a se declara român. Oricum, alianța de guvernare de atunci, din care am făcut și o parte, pentru că făceam parte din majoritatea parlamentară, a fost nevoită să adopte acest amendament, inclusiv proiectul meu de lege. Astfel, astăzi, când mergeți să vă perfectați actele de identitate, pașaport sau buletin, trebuie să le amintiți funcționarilor de la Agenția Servicii Publice că doriți să fiți înscris român în baza de date a populației și chiar să vă obțineți un certificat de etnicitate. Ei numesc etnie, eu l-aș numi certificat de naționalitate. Asta este foarte important. Și acum vreau să vă spun un lucru, o triadă, se pune în valoare o triadă. În primul rând, limba română, identitatea românească și unirea. Toate aceste noțiuni, de fapt, sunt parte a Constituției Republicii Moldova, care face corp comun cu Declarația de Independență a Republicii Moldova. Pentru că Declarația de Independență a Republicii Moldova nu doar utilizează sintagma corectă a limbii pe care o vorbim limba română, ci și face referință la necesitatea lichidării consecințelor pactului Ribbentrop-Molotov și asta înseamnă unirea de fapt cu România și desigur atunci când vorbim limba română, noi facem referință la faptul că în Republica Moldova locuiesc români. La est de Prut locuiesc români, chiar dacă o bună parte din ei încă nu au sensibilizat identitatea lor. Dar noi suntem aici pentru a le spune și a învăța și a le aduce la cunoștință că cetățenii Republicii Moldova, cei care vorbesc limba română, care au părinți români, bunici români, străbunici români în baza acestui statut ce au redobândit cetățenia română, au pașapoarte românești, ei sunt români. Noi suntem români. Și la 31 august noi ne spunem la mulți ani limba română, la mulți ani tuturor românilor oriunde s-ar afla și la mulți ani unirii Republicii Moldova cu România, pentru că această unire oricum se va întâmpla, ea va avea loc, ea este inevitabilă și ne vom uni neapărat cu România până în frontiera controlată pe Nistru. Această frontieră trebuie controlată administrativ, apropo, ea nu este controlată administrativ. Deci rețineți, vă rog, triada limba română, identitatea românească și unirea, toate împreună, ele sunt subiecte care fac parte din Constituția Republicii Moldova, care Constituție include și textul Declarației de Independență a
Republicii Moldova. Și dacă veni vorba de independență, ați văzut că la Chișinău a fost sărbătorită cu mult fast ziua independenței. Ați observat probabil că Nicușor Dan, președintele României, nu a venit la Chișinău și foarte multă lume a început să-i reproșeze de ce președintele Nicușor Dan nu este prezent la Chișinău, alături de cancelarul Friedrich Merz al Germaniei, alături de președintele Emmanuel Macron al Franței și alături de Donald Tusk, premierul Poloniei. Eu am luat apărarea lui Nicușor Dan spunând foarte clar că Nicușor Dan este președintele României care, pentru prima dată la Berlin, atenție, la Berlin, nu oriunde, ci la Berlin, a vorbit despre necesitatea unirii celor două state românești. Și de ce zic că a vorbit la Berlin și este important acest lucru? Pentru că și Germania s-a reunit, Germania de Est cu Germania de Vest, după mulți ani de separare, și Nicușor Dan a avut curajul să spună acest lucru. Prin urmare, Nicușor Dan este un unionist, dar a spus că ține de Republica Moldova să solicite acest lucru, pentru că în 2018 Parlamentul reunit, cele două camerele Parlamentului Român reunit la București, au votat o declarație festivă prilejuită de centenarul Marii Unire de la 1 decembrie 1918 și în acea declarație Parlamentul spune foarte clar că România este gata să primească Republica Moldova în momentul în care aceasta va decide acest lucru. Iar Nicușor Dan vine pe 31 august, de Ziua Limbii Române, la Chișinău și acesta este un gest foarte frumos. În plus, în argumentul meu de ce Nicușor Dan poate nu a fost prezent de Ziua Independenței, în primul rând, apropo, el nici nu a fost invitat doar de Ziua Limbii Române. Există, la 3 septembrie 1991, Parlamentul României reunit în cele două camere a adoptat declarația de recunoaștere a independenței Republicii Moldova. Și dacă veți citi această declarație, veți observa un aliniat foarte important în care se spune: România sprijină identitatea românească a cetățenilor care locuiesc în Republica Moldova de la est de Prut și sprijină înlăturarea consecințelor a pactului Ribbentrop-Molotov. Deci, pe lângă faptul că România a recunoscut independența, să nu uităm că există și acest aliniat importantisim. Prin urmare, România așteaptă ca Republica Moldova să se unească cu România. Dar, din păcate, nicio putere politică la Chișinău de la 1991 încoace nu a pus pe tapet problema unirii de o manieră serioasă, de o manieră punctuală și de o manieră strategică. Acum toată lumea vorbește despre integrarea europeană. A fost frumos, a venit Merz, Macron, Tusk, au vorbit în limba română. Maia Sandu a arătat superb pe scenă alături de acești trei lideri europeni. Au fost frumoase discursurile, înălțătoare, doar că, atenție, țineți minte despre Ucraina. Să țineți minte despre Ucraina. Acolo merge un război, în acest război mor ucraineni, sancțiunile occidentale sunt bune, dar ele nu au epuizat Rusia și Ucraina, de una singură practic, militar, uman, se sacrifică pentru libertatea noastră. Deci, ar fi fost minunat dacă și Maia Sandu, așa cum a făcut-o Nicușor Dan, ar fi utilizat această posibilitate diplomatică să vorbească și cu Merz, și cu Macron, și cu Tusk, nu în piață, cel puțin 1 la 1, și să le spună că, de fapt, Republica Moldova ar trebui să se unească cu România și asta ar fi garanția de securitate și posibilitatea de a accede în Uniunea Europeană și în NATO imediat, chiar dacă vor trebui făcute niște sacrificii de parcurs. Ele mereu au existat și vor exista în orice proiect de țară. Dragi privitori, primiți din partea mea cele mai sincere felicitări cu ocazia sărbătorii limba noastră cea română, limba care ne unește, limba noastră cea română care definește identitatea noastră românească și desigur că ne duce și pe calea unirii. Dar în Republica Moldova mai este o cale lungă de trecut până când limba română va fi cu adevărat la ea acasă. Încă este prea multă limbă rusă în Republica Moldova și în instituțiile oficiale și în toate sferele vieții publice și politice.
Prin această limbă este vehiculată ideologia kremlineză putinistă și lupta pentru limba română continuă aici în Republica Moldova. Opera limbii române în Republica Moldova încă nu este terminată, ea continuă să fie zidită zi cu zi în fiecare acțiune a noastră, în fiecare gândire, în fiecare activitate pe care o desfășurăm și mai cu seamă cea academică, pentru că ea este foarte importantă, dar este importantă și activitatea și atitudinile politicienilor, pentru că ei sunt cei care educă societatea și ar fi bine să o educe în spiritul adevărului științific, adevărului istoric și în spiritul adevărului despre neamul nostru românesc.